Vă salut! Ia uitați unde v-am adus astăzi. Castelul Corvinilor. E și un festival medieval. Vedem ce putem filma și ne plimbăm prin castel. Dacă vreți să aflați legendele castelului, rămâneți până la finalul filmării. Castelul Corvinilor, numit și Castelul Huneazilor sau al Hunedoarei, e cetatea medievală a Hunedoarei, unul din cele mai importante monumente de arhitectură gotică din România. Castelul e considerat unul dintre cele mai frumoase castele din lume, fiind situat în top 10 destinații de basm din Europa. Castelul Corvinilor e cea mai mare construcție medievală cu dublă funcționalitate, civilă și militară din România, aflat încă în picioare. Castelul a fost ridicat în secolul al XV-lea, de Iancu de Hunedoara, pe locul unei vechi întărituri, pe o stâncă la picioarele căreia curge un pârâu. Castelul e o construcție impunătoare, prevăzută cu turnuri, bastioane și un donjon. Cetatea a fost una dintre cele mai mari și vestite proprietăți ale lui Iancu de Hunedoara. Construcția a cunoscut în timpul acestuia însemnate transformări, servind atât drept punct strategic întărit, cât și drept reședință feudală. Cu trecerea anilor, diversi stăpâni ai castelului i-au modificat înfățișarea, îmbogățindu-l cu turnuri, săli și camere de onoare. Ultimele turnuri rămase neschimbate de pe timpul lui Ioan de Hunedoara reprezintă câteva dintre cele mai semnificative părți ale construcției. Unul dintre turnuri se numește turnul Capistrano, după numele lui Ioan de Capistrano, un vestit călugăr franciscan, iar celălalt turn se numește Nu te teme.
Mai vreau să vă amintesc de sala cavalerilor, o mare încăpere de recepții, turnul buzduganelor, bastionul alb, care servea drept depozit de bucate, și sala dietei, având medalioane pictate pe pereți, printre ele să găsești și portretele domnilor Matei Basarab din țara românească și Vasile Lupu din Moldova. În aripa castelului numită Matia se mai deslușește destul de vag o pictură referitoare la legenda cu corbul, de la care se zice că își trag numele urmașii lui Ioan de Hunedoara, Corvinii. Pe blazonul familiei Corvinilor e inscripționat un corb care ține în cioc un inel de aur. Atribuirea acestui simbol al familiei are o legendă. Se zice că Ioan de Hunedoara era fiul nelegitim al lui Sigismund de Luxemburg, rege al Ungariei, cu o frumoasă femeie din țara Hațegului, pe nume Elisabeta. Pentru a oferi de necinste, regele îi dă de soț pe unul din vitejii săi, Voicu, dăruindu-i totodată și un inel ca și dar pentru copilul nenăscut, cu scopul de a fi recunoscut atunci când acesta va crește și va merge la curtea regală. În timpul unei călătorii făcute de familia lui Voicu, poposind pentru a prânzi, inelul uitat pe marginea ștergarului pe care erau puse merindele. Un corb, atras de strălucirea inelului, îl fură încercând să plece cu el. Copilul Ioan de Hunedoara ia un arc și săgetează corbul, recuperând astfel inelul. Atunci când crește și ajunge la curtea regală, povestește această pățanie, iar regele, impresionat, decide ca simbolul familiei hunedorenilor să fie corbul cu inel de aur în cioc. De altfel, și numele familiei provine din latinescul corvus, care înseamnă corb, o pasăre care simboliza cu totul altceva în Evul Mediu, și anume înțelepciunea și longevitatea. O altă legendă îi legenda fântânii. Se povestește despre această fântână că a fost săpată de către 3 prizonieri turci pe care Ioan de Hunedoara îi ținea în castel. Ioan de Hunedoara le promite celor 3 că o să elibereze dacă vor reuși să sape o fântână în care să găsească apă bună. Prizonierii, animați de speranța eliberării, sapă în stâncă timp de 15 ani și la 28 de metri adâncime reușesc să găsească prețioasa apă. Numai că între timp Ioan murise, iar soția sa, Elisabeta Silaghi, o decis să nu respecte cuvântul dat de soțul său și să nu elibereze pe cei 3 turci, hotărând să fie uciși. Prizonierii, ca ultimă dorință, cer permisiunea să scrie pe cheile fântânii o inscripție. Astfel ei scriu: apă ai, inimă nu, ca un reproș pentru promisiunea făcută și nerespectată. În realitate însă, conținutul descifrat de specialiști îi următorul. Cel care a scris această inscripție este Hasan, care trăiește rob la Gheauri, în cetatea de lângă biserică. O altă legendă îi legenda nișei secrete de lângă turnul Capistrano. Se zice despre această nișă că a fost construită în secolul al XV-lea, după ce a fost finalizată sala dietei, ea având un caracter secret. De existența ei nu știa nimeni în afară de Iancu de Hunedoara și confesorul său, Ioan de Capistrano. Nișa avea săpată în peretele dinspre sală un fel de ascultătoare,
în formă de pâlnie foarte bine mascată în partea dinspre sală, de unde părintele Capistrano spiona pentru Iancu de Hunedoara ședințele de consiliu care se desfășurau în lipsa guvernatorului și nota pe o listă numele nobililor care s-ar fi împotrivit propunerilor politice ale acestuia. La întoarcere, lui Iancu de Hunedoara îi se prezenta lista cu pretendenții la premiile de excelență și în funcție de vinovăția acestora, erau pedepsiți printre altele prin tăierea nasului, scoaterea unui ochi, tăierea limbii sau turnarea în urechi a plumbului topit. O altă legendă e legenda trapei din sala cavalerilor. Se zice că această sală, pe lângă mesele festive organizate la castel, era folosită și ca sală de judecată în care baronii, nobilii din clasa de mijloc și în altele fețe bisericești se reuneau pentru a împărți dreptatea. În dreptul fereste din mijloc a sălii cavalerilor se găsește amplasată o trapă în podea care era mascată cu un covor, iar deasupra era așezat un jilț pe care era invitat să se așeze acuzatul, care cel mai probabil era nobil, după care începea interogatoriu. Până aici nimic deosebit, nu? Doar că aici, la castel, soarta inculpatului depindea de răspunsurile oferite. Dacă ele nu erau pe placul judecătorului, care era de fapt de cele mai multe ori proprietarul castelului, acesta făcea un semn discret către unul din aghiotanții săi și s-a acționat trapa prin a cărei deschidere cel așezat pe jilț cădea în gol câțiva metri, deci sentința era executată pe loc. În cazul în care cel judecat avea norocul să nu moară, el era grațiat pe considerentul că divinitatea i-o salva viața. O altă legendă, ea nefiind confirmată de către istorici, zice că Vlad Țepeș ar fi fost întemnițat între zidurile castelului timp de 7 ani. Astfel, castelul Corvinilor a devenit cunoscut în întreaga lume datorită alăturării numelui său de cel al contelui Dracula, personajul scriitorului irlandez Bram Stoker.